Și știți ce va urma, iubiți credincioși? Un control total, o dictatură mondială, o nouă ordine mondială, despre care s-a strigat și s-a vorbit în continuu, pe toate planurile. V-a scos afară din sistem, vă ține acum pe toți în casă, vă prelungește starea interioară de frământare și de frică și de neputință și când va da drumul afară, acceptați orice regulă. Și chipul, și pecetluirea, și vaccinul, și orice altceva care o să vă înmoaie cu totul, etapă cu etapă, până când veți accepta ce? Stăpânirea lui Antichrist. Nu-l vedeți pe acest fals de papă pe care l-au primit arhiereii noștri într-un logan, într-o smerenie, de parcă asta ar fi smerenia lui Hristos, să te plimbi cu un logan. Înseamnă că tot poporul român care a avut logan a fost smerit. Și dacă a fost smerit, ar trebui să fie tot poporul plin de har. Vă dați seama câtă falsitate și câtă fătărnicie. Și când spun de falsitate și fătărnicie, apar acum ierarhii și episcopiile donând câteva mii și mii de euro și salariile pentru spitale. Nu e asta misiunea bisericii. Nu trebuie să doneze ei bani pentru spitale. E ca și cum sistemul sanitar ar face cheta și ar aduna bani pentru irigațiile pământului din sistemul agricol. Unii se ocupe de una, alții de alta, iar biserica ar trebui să se ocupe acum de predică, de mărturisire, de conștientizarea poporului, de rugăciuni neîncetate, de liturghie continuă, de spovedanie neîncetată și de împărtășirea poporului cu Sfintele Taine. Nu scoatem ochii poporului cu câțiva bani pe care îi dăm noi pe câteva măști sau aparate pentru biserică, în momentul în care voi, ca ierarhi și ca preoți, ați strădat biserica la Sinodul Tâlhăresc din Creta, iar trădarea în planul duhovnicesc implică dezastru pe toate planurile. Câtva timp o să vedeți și criza și mai mare, o să vedeți că vi se golesc buzunarele, o să vedeți că n-ați văzut biserica de nu știu cât timp, o să vedeți că vi se secătuiește sufletul pentru că nu mai aveți pe ce pune în pământ, pentru că nu mai plouă și nu o să plouă pentru că l-am trădat pe Dumnezeu. Și dacă l-am trădat pe Dumnezeu, vrem să ne ajute Dumnezeu? Nu. Venim, ne smerim, ne pocăim, mărturisim păcatul apostaziei și păcatele noastre toate și apoi, după aceea, să-L cerem și să-L rugăm pe Dumnezeu să ne dea voie înapoi în casa Lui. Pentru că nu ne dă voie bunul Dumnezeu în casa Lui, iubiți credincioși, pentru că l-am trădat de la mare și până la mic. Și se folosește de ce? Se folosește tocmai de forțele întunecate care vor acest lucru. Pentru că slobozește Dumnezeu pe Satana pentru neputința noastră. Dar, iubiți credincioși, scăparea este una singură și v-am spus, pocăința generală, rugăciunea neîncetată, postul continuu, smerenia sufletelor, căință și iarăși căință, iar într-un final împărtășirea continuă cu Sfintele Taine. Doar sângele lui Hristos, doar mielul lui Dumnezeu care ridică păcatele lumii, doar Paștele nostru care este Hristos ne va asigura nouă scăparea sufletească. Nu ne mai gândim la trupuri, iubiți credincioși.